Avem colaborări internaționale foarte bune, cum este, de exemplu, colaborarea cu profesorul Campbell, cu care în ultimii 20 de ani am avut 5 proiecte majore europene, deoarece ne completăm reciproc. Profesorul Campbell este expert în design, noi avem o mare experiență în fabricație și în acest fel am reușit, în cadrul proiectului DICOMI, să dezvoltăm un nou tip de imprimantă 3D. DICOMI, it stands for Directional Composites through Manufacturing Innovation, and that was encompassing what we are trying to do. Composites manufacture, so a mixture of polymer and some sort of fiber, but being able to control the direction of the fiber, hopefully to give us stronger components. So that was the initial idea that started us out. Mai mult, imprimanta proiectată de noi va putea fabrica piese din materiale compozite și vom putea proiecta pentru prima dată și structura pieselor, nu doar formă, astfel încât să le facem mai ușoare, cu o greutate mai mică, dar să aibă rezistență mare, deci practic vom crește funcționalitatea pieselor și a produselor. Avem colaborări foarte bune și cu universități din Germania. De exemplu, Universitatea de Științe Aplicate din Aachen a trimis mulți absolvenți de licență și master să-și deruleze cercetări doctorale la noi la Cluj în domeniul 3D printing. Este a doua teză de doctorat finalizată cu succes în domeniul tipăririi 3D și a trainingului pentru tipărirea 3D. I'm from the University of Applied Sciences Aachen, and we do have a really nice cooperation with the TUC for more than 4 or 5 years with Professor Balk and his team, and we do have a couple of European Union projects together. For more than 4 years I often come to Cluj like 5, 6, 7 times a year, and I always enjoy it to work together with the team, to learn from them, show them our new projects, and so we can combine knowledge. For a German engineer, if you want to be a lecturer or if you want to be a professor or if you want to stay at the university, it's quite important to hold a PhD. No matter where you get your PhD, like in Romania or in Germany, it's a PhD. Conferința internațională MTM pe care o organizăm la Cluj a ajuns la 14-a ediție și de data aceasta a fost o participare internațională foarte largă. Am avut lucrări din Italia, Germania, Anglia, Polonia, practic din majoritatea țărilor europene. Mai mult de jumătate dintre lucrările prezentate au venit din străinătate. Încercăm prin aceste evenimente să promovăm noile tehnologii, mai ales pe cele de fabricație aditivă, de tipărire 3D, dar încercăm să facem asta promovând aplicabilitatea acestor tehnologii. Nu întâmplător l-am invitat, de exemplu, la această ediție ca un keynote speaker pe profesorul Dragoș Axinte, care este absolvent de TCM din România, dar care în prezent este profesor la Universitatea din Nottingham și este directorul Centrului de Cercetări Rolls-Royce a Universității din Nottingham.